Tot. 6 luni jumate, în 25 face 7 luni. Nu se poate. Chiar. Păi, acum deja începe să stea în fund, știi? Na, Didi ți-o trimit, uite acum. Uite, acum mă pozează și pe mine să mă vezi că acum am venit. Da. Înger. Vai, Didi, atâtea lucruri am pentru tine, măi. Înger. Da. Înger. Bine, măicuță, ce să-ți mai zic, un înger de copil tu. E ceva, ui cum se joacă cu sticla. Îngerule. Apoi, Țuțule. te-o cred, să vezi cum o prunucă, nu pot să spun tu, Didi, e perfectă. Vrei să-i arăți și prunuca acum? Zice că vrei să-ți arăți și prunuca acum, să vezi cum e părul ăla moțat. Păi acum eu filmez. Uite, Unde-ți sticlă, pruna? Pruni, dezbracă, o să vedem. de mare îi. Uite-te, tu cum râde numai mâța, na? Gugulina. Și apoi să vezi, are 3 dinți, 2 jos, Arată 1 dinții. sus. Ia să vedem dințișorii. Ia, arată-i dintele. Doi acolo. Și aici ai unul sus. E un înger tu, dacă tu ai vedea. Oh, ce miroase! Aoleu! Ai făcut un caca. Zice, ce miroase, ai făcut un caca. Na, și ce dacă? Ia. Vai, Didi, abia... Păi tu nu o să te saturi să te joci cu ea, eu îți spun, nu știu ce concediu veți avea. Aoleu! Aude ce pute! Nu, acum și mirosul vrei să-i trimiți. Uite aici, uite. Vai, na, să deschizi computerul, să te uiți. Chiciorușele ăștia ciuciucele. L-ai deschis deja? Na, bine. Vai. Na, bine, măicuță, hai că ți-o dau pe soră ta, îngerul meu. Ia, vorbește cu ea. Acum. Ceau, mama. Ceau, iubito. Hai că eu sunt. Ceau. Uite, vețuța. Acum ți-o trimit. Voi, mori. Da, păi ți-o pun pe YouTube, că cred că e cel mai ușor. Lulina. Na, uite, acum gata. Îl opresc.